25 ianuarie, anul 2021. Pildele sau proverbele lui Solomon. Pildele sau proverbele lui Solomon. Să vorbim despre pricepere. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 2, versetele 1 la 6. Fiule, dacă vei primi cuvintele mele, dacă vei păstra cu tine învățăturile mele, dacă vei lua aminte la înțelepciune și dacă îți vei pleca inima la pricepere, dacă vei cere înțelepciune și dacă te vei ruga pentru pricepere, dacă o vei căuta ca argintul și vei umbla după ea ca după o comoară, atunci vei înțelege frica de Domnul și vei găsi cunoștința lui Dumnezeu. Căci Domnul dă înțelepciune, din gura lui iese cunoștință și pricepere. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 2, versetul 11. Chipzuința va veghea asupra ta, priceperea te va păzi. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 5. Încrede-te în Domnul din toată inima ta și nu te bizui pe înțelepciunea ta. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 13. Ferice de omul care găsește înțelepciunea și de omul care capătă pricepere. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 19. Prin înțelepciune a întemeiat Domnul pământul și prin pricepere a întărit el cerurile. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 4, versetul 1. Ascultați, fiilor, învățătura unui tată și luați aminte ca să pricepeți. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 4, începând cu a doua parte a versetului 4 până la versetul 7. Păstrează bine în inima ta cuvintele mele, păzește învățăturile mele și vei trăi. Dobândește înțelepciune, dobândește pricepere, nu uita cuvintele gurii mele și nu te abate de la ele. N-o părăsi și ea te va păzi, iubește-o și te va ocroti. Iată începutul înțelepciunii, dobândește înțelepciunea și, cu tot ce ai, dobândește priceperea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 5, versetul 1. Fiule, ia aminte la înțelepciunea mea și pleacă urechea la învățătura mea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 7, versetul 4. Zi înțelepciunii, tu ești sora mea și numește priceperea prietena ta. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 8, versetul 14. De la mine vin sfatul și izbânda. Eu sunt priceperea, a mea este puterea. Zice înțelepciunea însăși Domnul Iisus Hristos.
Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 9, versetul 6. Lăsați prostia și veți trăi și umblați pe calea priceperii. Din nou vorbește înțelepciunea în capitolul 8, versetul 14. De la mine vin sfatul și izbânda, eu sunt priceperea, a mea este priceperea, a mea este puterea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 13. Pe buzele omului priceput se află înțelepciunea, dar nuiaua este pentru spatele celui fără minte. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 23. Pentru cel nebun este o plăcere să facă răul, dar pentru cel înțelept este o plăcere să lucreze cu pricepere. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 11, versetul 12. Cine defaimă pe aproapele său este fără minte, dar omul cu pricepere primește și tace. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 13, versetul 15. O minte sănătoasă câștigă bunăvoință, dar calea celor stricați este pietroasă. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 14, versetul 6. Batjocoritorul caută înțelepciunea și n-o găsește, dar pentru omul priceput, știința este lucru ușor. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 14, versetul 29. Cine este încet la mânie, are multă pricepere, dar cine se aprinde iute, face multe prostii. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 14, versetul 33. Înțelepciunea se odihnește într-o inimă pricepută, dar în mijlocul celor nesocotiți, ea se dă de gol. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 15, versetul 21. Nebunia este o bucurie pentru cel fără minte, dar un om priceput merge pe drumul cel drept. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 16, versetul 16. Cu cât mai mult face câștigarea înțelepciunii decât a aurului, cu cât este mai de dorit câștigarea priceperii decât a argintului. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 16, versetul 22. Înțelepciunea este un izvor de viață pentru cine o are, dar pedeapsa nebunilor este nebunia lor. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 17, versetul 27. Cine își înfrânează vorbele, cunoaște știința, și cine are duhul potolit, este un om priceput. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 18, versetul 2. Nebunului nu este de învățătură, ci vrea să arate ce știe el. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 19, versetul 8. Cine capătă înțelepciune, își iubește sufletul. Cine păstrează priceperea, găsește fericirea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 19, versetul 25. Lovește pe batjocoritor și prostul se va face înțelept.
mustră pe omul priceput și va înțelege știința. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 20, versetul 5. Sfaturile în inima omului sunt ca niște ape adânci, dar omul priceput știe să scoată din ele. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 16. Omul care se abate de la calea înțelepciunii se va odihni în adunarea celor morți. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 30. Nici înțelepciunea, nici priceperea, nici sfatul n-ajută împotriva Domnului. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 23, versetul 23. Cumpără adevărul și nu-l vinde, înțelepciunea, învățătura și priceperea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 24, versetul 23. Iată ce mai spun înțelepții. Nu este bine să ai în vedere fața oamenilor în judecăți. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 28, versetul 16. Un voievod, fără pricepere, își înmulțește faptele de asuprire, dar cel ce urăște lăcomia își lungește zilele. Despre folosul proverbelor. Să vorbim despre folosul proverbelor. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 1, versetele 1 la 6. Pildele lui Solomon, fiul lui David, împăratul lui Israel, pentru cunoașterea înțelepciunii și învățăturii, pentru înțelegerea cuvintelor minții, pentru căpătarea învățăturilor de bun simț, de dreptate, de judecată și de nepărtinire, ca să dea celor neîncercați agerime de minte, tânărului cunoștință și chibzuință, să asculte însă și înțeleptul și își va mări știința și cel priceput și va căpăta iscusință pentru prinderea înțelesului unei pilde sau al unui cuvânt adânc, înțelesul cuvintelor înțelepților și al cuvintelor lor cu tâlc. Pildele sau proverbele lui Solomon. Să vorbim despre violență. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 1, versetele 10 la 19. Fiule, dacă niște păcătoși vor să te amăgească, nu te lăsa câștiga de ei. Dacă îți vor zice, vino cu noi, haidem să întindem curse, ca să vărsăm sânge, să întindem fără temei lațuri celui nevinovat. Haidem să înghițim de vii ca locuința morților și întregi ca pe cei ce se coboară în groapă. Vom găsi tot felul de lucruri scumpe și ne vom umple casele cu pradă. Vei avea și tu partea ta la fel cu noi, o pungă vom avea cu toții. Fiule, să nu pornești la drum cu ei. Abate-ți piciorul de pe cărarea lor, căci picioarele lor aleargă la rău și se grăbesc să verse sânge. Dar degeaba se aruncă lațul înaintea ochilor tuturor păsărilor, căci ei întind curse tocmai împotriva sângelui lor și sufletului lor îi întind ei lațuri. Aceasta este soarta tuturor celor lacom de câștig. Lăcomia aduce pierderea celor
ce se dedau la ea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetele 30 la 32. Nu te certa fără pricină cu cineva, când nu ți-a făcut niciun rău. Nu pismui pe omul asupritor și nu alege niciuna din căile lui. Căci Domnul urăște pe oamenii stricați, dar este prieten cu cei fără prihană. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 4, versetele 14 la 17. Nu intra pe cărarea celor răi și nu umbla pe calea celor nelegiuiți. Ferește-te de ea, nu trece pe ea, ocolește-o și treci înainte. Căci ei nu dorm dacă n-au făcut răul, le pierde somnul dacă nu fac pe cineva să cadă. Căci ei mănâncă pâine nelegiuită și beau vin stors cu sila. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 6. Pe capul celui neprihănit sunt binecuvântări, dar gura celor răi ascunde silnicie. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 13, versetul 2. Prin rodul gurii ai parte de bine, dar cei stricați au parte de silnicie. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 16, versetul 29. Omul asupritor amăgește pe aproapele său și îl duce pe o cale care nu este bună. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 7. Silnicia celor răi îi mătură, pentru că nu vor să facă ce este drept. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 24, versetele 1 și 2. Nu pismui pe oamenii cei răi și nu dori să fii cu ei, căci inima lor se gândește la prăpăd și buzele lor vorbesc nelegiuiri. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 26, versetul 6. Cel ce trimite o solie printr-un nebun își taie singur picioarele și bea nedreptatea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 29, versetul 10. Oamenii setoși de sânge urăsc pe omul fără prihană, dar oamenii fără prihană îi ocrotesc viața. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 30, versetul 14. Este un neam de oameni ai căror dinți sunt niște săbi și ale căror măsele sunt niște cuțite, ca să mănânce pe cel nenorocit de pe pământ și pe cei lipsiți dintre oameni. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 30, versetul 32. Dacă mândria te împinge la fapte de nebunie și dacă ai gânduri rele, pune mâna la gură. Pildele sau proverbele lui Solomon. Să vorbim despre bogăție. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 9, Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetele 9 și 10. Cinstește pe Domnul cu averile tale și cu cele dintâi roade din tot venitul tău, căci atunci grânarele îți vor fi pline de belșug și teascurile tale vor geme de must. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 13. Ferice de omul care găsește înțelepciunea și de omul
care capătă pricepere. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 14. Căci câștigul pe care îl aduce ea este mai bun decât al argintului și venitul adus de ea este mai de preț decât aurul. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 15. Ea este mai de preț decât mărgăritarele și toate comorile tale nu se pot asemui cu ea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetul 16. În dreapta ei este o viață lungă, în stânga ei bogăție și slavă. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 8, capitol în care vorbește însăși înțelepciunea, însuși Domnul Iisus Hristos. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 8, versetele 10 și 11. Primiți mai degrabă învățăturile mele decât argintul și mai degrabă știința decât aurul scump, căci înțelepciunea prețuiește mai mult decât mărgăritarele și niciun lucru de preț nu se poate asemui cu ea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 8, unde din nou vorbește înțelepciunea însuși Domnul Iisus Hristos. Versetele 18 la 21. Cu mine sunt bogăția și slava, avuțiile trainice și dreptatea. Rodul meu este mai bun decât aurul cel mai curat și venitul meu întrece argintul cel mai ales. Eu umblu pe calea nevinovăției, pe mijlocul cărărilor neprihănirii, ca să dau o adevărată moștenire celor ce mă iubesc și să le umplu vistieriile. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 2. Comorile câștigate pe nedrept nu folosesc, dar neprihănirea izbăvește de la moarte. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 4. Cine lucrează cu o mână leneșă, sărăcește, dar mâna celor harnici îmbogățește. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetele 15 și 16. Averea este o cetate întărită pentru cel bogat, dar prăpădirea celor nenorociți este sărăcia lor. Cel neprihănit își întrebuințează câștigul pentru viață, iar cel rău își întrebuințează venitul pentru păcat. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 22. Binecuvântarea Domnului îmbogățește și el nu lasă să fie urmată de niciun necaz. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 11, versetul 4. În ziua mâniei, bogăția nu slujește la nimic, dar neprihănirea izbăvește de la moarte. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 11, versetul 16. O femeie plăcută capătă cinste și cei asupritori capătă bogăție. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 11, versetul 28. Cine se încrede în bogății va cădea, dar cei neprihăniți vor înverzi ca frunzișul. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 13, versetele 7 și 8. Unul face pe bogatul și n-are nimic, altul face
pe săracul și are totuși mare avuții. Omul cu bogăția lui își răscumpără viața, dar săracul n-ascultă mustrarea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 13, versetul 11. Bogăția câștigată fără trudă scade, dar ce se strânge încetul cu încetul crește. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 13, versetele 21 și 22. Nenorocirea urmărește pe cei ce păcătuiesc, dar cei neprihăniți vor fi răsplătiți cu fericire. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 14, versetul 4. Unde nu sunt boi, iezlea rămâne goală, dar puterea boilor aduce belșug de roade. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 14, versetul 20. Săracul este urât chiar și de prietenul său, dar bogatul are foarte mulți prieteni. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 14, versetele 23 și 24. Oriunde se muncește, este și câștig, dar oriunde nu mai se vorbește, este lipsă. Bogăția este o cunună pentru cei înțelepți, dar cei nesocotiți n-au altceva decât nebunie. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 15, versetul 6. În casa celui neprihănit este mare belșug, dar în câștigurile celui rău este tulburare. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 15, versetele 16 și 17. Mai bine puțin cu frică de Domnul decât o mare bogăție cu tulburare. Mai bine un prânz de verdețuri și dragoste decât un bou îngrășat și ură. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 15, versetul 27. Cel lacom de câștig își tulbură casa, dar cel ce urăște mita va trăi. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 16, versetul 16. Cu cât mai mult face câștigarea înțelepciunii decât a aurului, cu cât este mai de dorit câștigarea priceperii decât a argintului. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 17, versetul 8. Darurile par o piatră scumpă în ochii celor ce le primesc. Ori încotro se întorc, izbândesc. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 18, versetul 11. Averea este o cetate întărită pentru cel bogat. În închipuirea lui, ea este un zid înalt. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 19, versetul 4. Bogăția aduce un mare număr de prieteni, dar săracul este părăsit de prietenul lui. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 19, versetul 10. Unui nebun nu-i șade bine să trăiască în desfătări, cu atât mai puțin unui rob să stăpânească peste voievozi. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 19, versetul 14. Casa și averea le moștenim de la părinți, dar o nevastă pricepută este un dar de la Domnul. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 20, versetul 14. Rău, rău, zice cumpărătorul și, plecând, se fericește. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 6. Comorile câștigate cu o limbă mincinoasă sunt o deșertăciune care fuge și ele
duc la moarte. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 17. Cine iubește petrecerile, va aduce lipsă. Și cine iubește vinul și unde lemnul dresurilor, nu se îmbogățește. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 20. Comor de preț și unde lemn sunt în locuința celui înțelept, dar omul fără minte le risipește. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 22, versetul 1. Un nume bun este mai de dorit decât o bogăție mare, și a fi iubit prețuiește mai mult decât argintul și aurul. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 22, versetul 4. Răsplata zmereniei, a fricii de Domnul, este bogăția, slava și viața. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 22, versetul 16. Cine asuprește pe sărac ca să-și mărească avuția, va trebui să dea și el altuia mai bogat și va duce lipsă. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 23, versetele 4 și 5. Nu te chinui ca să te îmbogățești. Nu-ți pune priceperea în aceasta. Abia ți-ai aruncat ochii spre ea și nu mai este, căci bogăția își face aripi și, ca vulturul, își ia zborul spre ceruri. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 24, versetele 3 și 4. Prin înțelepciune se înalță o casă și prin pricepere se întărește. Prin știință se umplu cămările ei de toate bunătățile de preț și plăcute. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 28, versetul 8. Cine își înmulțește avuțiile prin dobândă și camătă, le strânge pentru cel ce are milă de săraci. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 28, versetele 19 și 20. Cine își lucrează câmpul are belșug de pâine, dar cine aleargă după lucruri de nimic are belșug de sărăcie. Un om credincios este năpădit de binecuvântări, dar cel ce vrea să se îmbogățească repede nu rămâne nepedepsit. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 28, versetul 22. Un om pismaș se grăbește să se îmbogățească și nu știe că lipsa va veni peste el. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 28, versetul 25. Cel lacom stârnește certuri, dar cel ce se încrede în Domnul este săturat din belșug. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 30, versetele de la 7 la 9. Două lucruri își cer, nu mi le opri înainte de moarte. Depărtează de la mine neadevărul și cuvântul mincinos. Nu-mi da nici sărăcie, nici bogăție. Dă-mi pâinea care-mi trebuie, ca nu cumva în belșug să mă lepăd de tine și să zic: cine este Domnul? Sau nu cumva în sărăcie să fur și să iau în deșert numele Dumnezeului meu. Pildele sau proverbele lui Solomon. Să vorbim despre omul plin de răutate. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 3, versetele 25
și 26. Nu te teme nici de spaimă năpraznică, nici de o năvălire din partea celor răi, căci Domnul va fi nădejdea ta și El îți va păzi piciorul de cădere. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 4, versetele 14 la 19. Nu intra pe cărarea celor răi și nu umbla pe calea celor nelegiuiți. Ferește-te de ea, nu trece pe ea, ocolește-o și treci înainte. Căci ei nu dorm dacă n-au făcut răul, le piere somnul dacă nu fac pe cineva să cadă. Căci ei mănâncă pâine nelegiuită și beau vin stors cu sila, dar cărarea celor neprihăniți este ca lumina strălucitoare, a cărei strălucire merge mereu, crescând până la miezul zilei. Calea celor răi este ca întunericul gros. Ei nu văd de ce se vor potigni. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 5, versetele 22 și 23. Cel rău este prins în însăși nelegiuirile lui și este apucat de legăturile păcatului lui. El va muri din lipsă de înfrânare, se va potigni din prea multa lui nebunie. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 6, versetele 12 la 15. Omul de nimic, omul nelegiuit, umblă cu neadevărul în gură, clipește din ochi, dă din picior și face semne cu degetele. Răutatea este în inima lui, urzește lucruri rele într-una și stârnește certuri. De aceea, nimicirea îi va veni pe neașteptate, va fi zdrobit deodată și fără leac. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 8, unde din nou vorbește înțelepciunea însuși Domnul Iisus Hristos. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 8, versetul 7. Căci gura mea vestește adevărul și buzele mele urăsc minciuna. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 9, versetul 7. Cel ce mustră pe un batjocoritor își trage dispreț și cel ce caută să îndrepte pe cel rău se alege cu ocara. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 10, versetul 27. Frica de Domnul lungește zilele, dar anii celui rău sunt scurtați. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 13, versetul 17. Un sol rău cade în nenorocire, dar un sol credincios aduce tămăduire. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 16, versetul 4. Domnul a făcut toate pentru o țintă, chiar și pe cel rău, pentru ziua nenorocirii. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 16, versetul 12. Împăraților le este scârbă să facă rău, căci prin neprihănire se întărește un scaun de domnie. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 17, versetul 4. Cel rău ascultă cu luarea minte la buza nelegiuită și mincinosul pleacă urechea la limba nimicitoare. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 17, versetul 15. Cel ce iartă pe vinovat
și cel ce osândește pe cel nevinovat sunt amândoi o scârbă înaintea Domnului. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 17, versetul 19. Cine iubește certurile, iubește păcatul, și cine își zidește poarta prea înaltă, își caută pieirea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 17, versetul 23. Cel rău primește daruri pe ascuns ca să sucească și căile dreptății. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 18, versetul 3. Când vine cel rău, vine și disprețul și, odată cu rușinea, vine și ocara. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 19, versetul 28. Un martor stricat își bate joc de dreptate și gura celor răi înghite nelegiuirea. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 20, versetul 26. Un împărat înțelept vântură pe cei răi și trece cu roata peste ei. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 4. Privirile trufașe și inima îngânfată, această candelă a celor răi nu sunt decât păcat. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 7. Silnicia celor răi îi mătură, pentru că nu vor să facă ce este drept. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 10. Sufletul celui rău dorește răul, semenul lui n-are nicio trecere înaintea lui. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 21, versetul 27. Jertfa celor răi este o scârbă înaintea Domnului, cu cât mai mult când o aduc cu gânduri nelegiuite. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 22, versetul 8. Cine seamănă nelegiuire, nelegiuire va secera, și nuiaua nelegiuirii lui este gata. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 24, versetele 19 și 20. Nu te mânia din pricina celor ce fac rău și nu pismui pe cei răi, căci cel ce face răul n-are niciun viitor și lumina celor răi se stinge. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 24, versetele 24 și 25. Pe cine zice celui rău, tu ești bun, îl blestemă popoarele și-l urăsc neamurile. Dar celor ce judecă drept le merge bine și o mare binecuvântare vine peste ei. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 25, versetul 5. Scoate și pe cel rău dinaintea împăratului și scaunul lui de domnie se va întări prin neprihănire. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 26, versetele 23 la 26. Caz gura de argint pusă pe un ciop de pământ, așa sunt buzele aprinse și o inimă rea. Cel ce urăște se preface cu buzele lui și înăuntru lui pregătește înșelăciunea. Când îți vorbește cu glas dulce, nu-l crede, căci șapte urăciuni sunt în inima lui. Chiar dacă își ascunde ura în prefăcătorie, totuși răutatea lui se va descoperi în adunare. Pildele sau proverbele lui Solomon,
Capitolul 28, versetul 4. Cei ce părăsesc legea laudă pe cel rău, dar cei ce păzesc legea se mânie pe el. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 28, versetul 15. Ca un leu care răgnește și ca un urs flămând, așa este cel rău care stăpânește peste un popor sărac. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 29, versetul 12. Când cel ce stăpânește dă ascultare cuvintelor mincinoase, toți slujitorii lui sunt niște răi. Pildele sau proverbele lui Solomon, capitolul 29, versetul 24. Cine împarte cu un hoț, își urăște viața. Aude blestemul și nu spune nimic. Amin.